Oh, salut! Hei, salut! Eu sunt și azi vom face un nou episod aici împreună cu Marius. Și cred că deja l-ați auzit. Ok? Marius pleacă sau nu pleacă? Nu pleacă. Ne jucăm Skywars, băieți, Skywars jucăm. Să vedem dacă ne băga pe același. Ar fi cea. Dacă ne bagă pe același Skywars, facem server de Skywars, după aia ne băgăm pe aceeași mapă. Bă, tu ești live? Eu sunt live. Nu-s mă live, mă. Ăla nu știu ce are. Ok, deci. Intrăm, nu pe airport map. Mergem la quick play, băieți. La quick play, stați un pic. Ok, uite aici. Quick play, join, next game. Gata, m-am băgat. Serios? Dă muzica mai încet. Ok. Hai să vedem. Deci, imediat intră. LOL. Au! What? Ce-am găsit aici? Știu că mă mișc foarte încet, dar pe telefon nu pot să joc așa de bine Skywars. De-aia mă mișc așa de încet. Uite că am găsit tare, că am două săgeți. Perfect, respect. Ok, hai să luptăm de aici. Sabie de așa, ok, am înțeles. Pa, bun. Ok, avem un chain helmet, poc, avem și chestii de asta, avem un arc, avem două săgeți. Wow, ce rasă sara, ați văzut cum o telepo... Bă, ce n-ai? Ok. Ciudat, aici hai să mergem să luăm și să lutăm și chestul ăsta. Ok, un chestplate. Ok, iron, nu o să ne ajute la nimic pentru că n-avem ca să ne facem o... Hai să vedem, deci pregătiți-vă să fim Moș Crăciun, pentru că intrăm în avion să luptăm, că cred că aici e un chest, da, boi, 100% aici e un chest, da, vedeți că este un chest, 11 săgeți, ăla-i bătulică, respect lică. Ok, hai să facem o grămadă de lemn și trebuie să mergem în mijlocul mapei, cred. Bă, eu îi văd numele la 1 de... Bă, bine cam arc și săgeți. Ok. Stai. Hai să vedem ce avem de aici. Loot nimic. Nu, ăla e un turn acolo. Mă duc și eu. Stai să vedem aici rapid. What? We skilled with fell. Cineva e acolo? What the fuck? LOL, am luat un diamant de la el. Ce ciudat, dar cum am murit? Poate nu live, cine știe. Ok, hai să urcăm sus în turnuleț, hai să vedem ce lutăm noi de aici. Hai să lăsăm astea. Ok, astea le luăm. Aici nu ne trebuie nimic. Ok. Pe mapa asta eu mereu am pierdut. Aia mă enervează. Doar o tură de Skywars jucăm, atât. Este un mini episod. Asta. Ok, hai să mergem la ăla pe insulă. Bum.
Bum. Bum. Bum. Bum. Bum. Bum. Ok. Salut, eu sunt Marius și astăzi facem o episod de Clash Royale și o să facem cel mai scump deck versus cel mai Nu mai știu. De ce râzi? Ba nu. Mamă, ce e bună mea. Bum. Ok, să luăm astea și luăm chain chest plate. Oh, fucker. Ok, hai. Ok, să nu vreau să cad. Dar nu știu. Nu, fraiere, dă-te naibii. Dă-te naibii. Bă, ăsta se lăguiește, bă. What? You won the game. Oh! Respect! Cam atât cu episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Ne revedem data viitoare. Pa, pa!